Salut! Numele meu este Bogdan Nan. Sunt language trainer și chiar dacă par foarte tânăr, ofer de peste 10 ani traininguri de limbă germană firmelor și companiilor din Timișoara. Nu dau meditații și nu fac traduceri. Am luat decizia să mă specializez strict pe company training. Încă de prin 2005 colaborez cu multinaționale. Am avut tangențe cu multe domenii. Să vă dau câteva exemple: domeniul medical, juridic, telecomunicații, automotive, iar în ultimii ani m-am specializat pe IT. Lucrez cu grupe de 4-10 cursanți, însă mai există momente în care mă ocup intens de pregătirea unui singur angajat, pentru că acesta poate pleacă în Germania, unde intră pe un proiect nou, într-o echipă de limbă germană. Persoana poate trebuie să participe la meeting-uri sau ședințe scurte de tip stand-up, să înțeleagă și, mai presus de toate, să folosească termeni de specialitate din germană. Pentru că am norocul să lucrez cu oameni care iubesc tehnologia, am preluat și adaptat de la ei multe tool-uri și obiceiuri. Folosim, de exemplu, Facebook-ul, unde avem grupuri închise. Acolo postăm teme, comentarii sau pur și simplu chestii funny pe care le găsim pe net, în germană, desigur, și astfel ne motivăm reciproc. Pregătim discursuri în cadrul cursurilor noastre, dezbateri pe diferite teme, facem prezentări PowerPoint, primim și oferim feedback. Devenim pe zi ce trece mai bun. Nu doar simulăm o conversație telefonică, noi chiar vorbim la telefon, înregistrăm discuțiile și le analizăm apoi, observațiile și comentariile venind din partea participanților. Pentru că orele mele de germană sunt extrem de interactive. Întotdeauna pun suflet în munca mea și așa trainingurile mele ajung să fie mult mai mult decât simple cursuri. Sunt în același timp un soi de team building. Oamenii devin mai dezghețați, mai încrezători în propriile abilități. Se formează relații de prietenie între participanți și atunci, la nivel de ansamblu, coeziunea echipelor crește. Și da, asta se întâmplă pentru că I love to teach.